Salut! Sunt Daniel Ceapă, de la Atelierul Meguș. În sfârșit ne cunoaștem. Avem o surpriză pentru voi. Pentru că în curând vom împlini 4 ani, ne-am gândit la un giveaway special. Vom avea nu unul, ci 2 premii în concurs. Un câștigător va fi ales random prin extragere live, cel de-al doilea va fi ales de noi în urma comentariilor voastre. Și surpriza nu se oprește aici. Fiecare câștigător își va putea alege premiul din mai multe produse puse în joc. De ce mai multe produse? Pentru că ne-am dorit și ne-am gândit să fie un cadou de care să te poți bucura și să-ți fie și util, ție sau celor dragi. Fie că ai un câine și îți dorește o rampă din lemn masiv pentru pat, să urci și să coboare mai ușor. Fie că îți dorește o măsuță de cadă, să te relaxezi seara după muncă, un suport magnetic de cuțite, sau ai o pisică și îți dorești un suport pentru bolurile de mâncare și de apă, ceva inedit și drăguț. Ne-am gândit la toți și de aceea câștigătorii își vor putea alege singuri produsele. Vom pregăti toate produsele și când totul va fi gata, vom da start concursului. Țineți aproape, revenim cu update-uri și cu foarte multe produse faine din care veți putea alege. Pe curând!